Locatarii blocurilor din Valea Jiului care își izolează termic locuințele pe cheltuiala lor ar putea să beneficieze de scutirea plății impozitelor. Potrivit legii, acest lucru este posibil, dar totul stă acum la mâna consilierilor locali. La Petroșani, totul va fi stabilit în prima ședință de Consiliu. Conform ordonanței care modifică codul fiscal, Consiliul Local poate acorda scutiri sau reduceri de impozite celor care și-au învelopat blocurile. Consiliul Local al Municipiului Petroșani va lua în discuție în ședința din luna septembrie acest subiect și cu siguranță va lua o hotărâre în privința acestei posibilități de reducere sau de scutire a impozitelor. Guvernul a modificat codul fiscal și a decis că persoanele care își reabilitează termic clădirea în care locuiesc vor fi scutite de impozitul pe casă cel puțin 7 ani. Locatarii trebuie să scoată sume importante din buzunar pentru reabilitarea unui bloc. Dacă vor fi scutiți de taxele pe clădiri timp de 7 ani, vor economisi chiar și 50% din suma cheltuită pentru reabilitare. Potrivit modificărilor aduse codului fiscal, fiecare primărie va decide cu cât va reduce și pentru cât timp impozitele pe clădiri pentru a încuraja pe oameni să investească în confortul termic.